Bă, că n-am ghitit. Bă, n-am ghitit. Cum n-am înghițit, mă? A, da. Hai. Ia zi, mă. Mai avem Mișto. 6 pui. Ce-i faci? Ești doctor veterinar? Puiul ăla. Păi, cam... Bă, păi nu i-a dat de 2 ori? 2 pastile? Nu, i-am dat decât aia galbenă. Bă, stai mai rar și să mi dai una. Păi, dar ăsta nu vrea să stea. Ăsta dă... E cam greu pentru tine? Să țin, da, ăsta e greu. Ah. Hai că ăsta o scap. Bă, bă, bă. Gata, mă? Stai așa că n-am înghițit. Cred că am înghițit-o, stai așa. Da, am înghițit-o, lasă-l acolo. Hai, uși! Ai terminat. Pune-l jos un pic. Stai bă că strângi de gât. Mai vezi, bă, rar și ea caută mare ouă. Ce? Are ouă. Bă, adică... Caută-l de ouă. Nu, bulul ăsta. Și de ce îl filmezi? Să-ți aduci aminte când o face mai mare. Ce băiat vrenic ai putut să fii tu. Salvatorul puiilor de găină. Ai înghițit-o, mă? Suflă-i pe gură, mă. Stai că o scoate ăsta afară. A? Încă ceilalți. Bă. Bă, vezi că intră... Vezi că Hai, stai. Gata, hai. Gata, mă? Ia adu-l cu același și să-l văd. Cum e? E bun! N-a murit! Îl tai? Vezi că vrea să intre! Pune... Bă, i-ai dat, mă, 2 pastile lui ăla? Nu, Nu! mai trebuie de aia galbenă. A, mai trebuie una. Stai așa că spre mă. Am înțeles. Cine? Cine mai sunt? Mai sunt 4 pui. 4. Nu, mai e unul în colț de tot. Nu vezi? 5. Bă, n-are cum. Bă, da. A, cu ăsta e al 6-lea și mai e încă 5 acolo, Hai, nu? lasă. Ca lumea, a?